Așa după cum bine știți, acest concert este un concert umanitar. Și dacă până în prezent ne-am gândit să ajutăm câteva cazuri izolate, de data aceasta ne-am gândit să ajutăm un grup mai mare de oameni. Și suntem gata să vă prezentăm două proiecte speciale. Mulți dintre dumneavoastră ați avut bucuria de a-l asculta pe fratele Sorin Neacșu atunci când a fost prezent aici în Paris, prezentând câte ceva din misiunea pe care dânsul o face în Africa, alături de o echipă foarte frumoasă. În primul rând, am apreciat în cadrul acestui proiect următorul lucru. Dânsul îl gândește nu doar pe termen scurt și pe termen lung, spunând în felul următor, e ușor să dai pentru un proiect, să ajuți niște oameni și apoi ce se întâmplă. Așa că noi am gândit să investim, spunea dânsul, în educarea copiilor, în viitorul copiilor. Și dânsul, alături de o echipă de voluntari, a organizat o școală unde se adună foarte mulți copii și acolo sunt învățați principiile educației adventiste. Acolo învață să-L iubească mai mult pe Dumnezeu, învață să trăiască frumos. Pentru că această școală a început cu fonduri puține, au construit și ei ce au putut și cu ce materiale au putut, așa se face că încetul cu încetul lucrurile au început să se degradeze și s-au extins. Au nevoie să refacă, să renoveze atât dormitoarele unde zi de zi dorm acești copii, cât și cantina și selele principale. Împreună cu dumnealui, am pus la cale un proiect. Am dorit ca o echipă de aici, din Paris, în luna august a anului 2017, să meargă acolo, în Namibia, pentru a ajuta la reconstruirea, la renovarea acestei școli. În primul rând, adresez invitația și dumneavoastră de a face parte din această echipă. Oricine este binevenit. Condiția este următoarea. Toată lumea, toți cei care doresc, trebuie să suporte singuri prețul drumului, cât și toate cheltuielile legate de ceea ce înseamnă mâncare și așa mai departe. Cheltuielile respective se vor ridica undeva între 1200 și 1800 de persoană. Deci toți cei care doresc să vină, să participe în cadrul acestui proiect, trebuie să se gândească să facă rost de această sumă. Niciun fond pe care îl vom strânge începând din seara aceasta până când vom pleca nu va fi folosit pentru a sponsoriza drumul sau mâncarea unei persoane de acolo, ci toate fondurile vor fi folosite în mod direct pentru proiectele ce le vom desfășura acolo, pentru copiii și oamenii care se vor bucura de aceste fonduri. Există și posibilitatea să presupunem că nu vom reuși ca să mergem cu această echipă în luna august în Africa, deși ne dorim foarte mult, dar să presupunem că biletele se scumpesc foarte mult până când noi ne hotărâm să plecăm și așa mai departe, atunci avem garanția și aveți garanția că toate fondurile strânse în această seară dedicate acestui proiect vor ajunge în mod direct în acest proiect. Deci chiar dacă echipa din Paris nu va pleca în luna august, tot ceea ce se strânge în seara aceasta la concert va ajunge către echipa fratului Sorin Neacșu, la școala respectivă, ajutând în continuare școala și copiii de acolo. Vă mulțumim pentru generozitatea dumneavoastră. Acesta este un prim proiect pe care vi-l prezentăm și pe care dorim să-l sprijinim. Namibia 2017. Renovarea unei școli unde învață foarte mulți copii.